Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân, noi, păcătoșii robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce ne nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului,
văzutelor tuturor și nevăzutelor. Și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez într-o iertare a păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Ca rod al lacrimilor părinților tăi, ai fost dat cuvioase, Cel ce mai apoi cu lacrimile tale ți-ai agonisit mărgăritarele virtuților, iar noi, înfricoșându-ne de înălțimea viețuirii tale, neavând lacrimi de umilință, aducem Domnului picăturile cântărilor de Aliluia. Din pruncie ți-ai purtat gândul pe cărările faptelor celor bune, mângâind pe cei săraci după putere cu adevărat, pe cei goi ai îmbrăcat și pe cei flămânzi ai hrănit, iar cel bogat în milostivire ți-a dat ție veșmânt luminat al sufletului și te-a hrănit cu pâinea rugăciunii, făcând bucurie îngerilor care te lăudau așa. Bucură-te, suflet curat, întru care a rodit sămânța cuvântului. Bucură-te, soare mult luminos al înțelepciunii dumnezeiești. Bucură-te, crin plin de mireasma smeritei cugetări. Bucură-te, acoperământul milostivirii celor lipsiți. Bucură-te, grădină plină de roadele virtuților. Bucură-te, vas curățit în lacrimile pocăinței. Bucură-te, râu pururea curgător al înțelepciunii. Bucură-te, carte sfințită a tainelor adevărului. Bucură-te, înger în trup îmbrăcat în veșmântul luminii. Bucură-te, mireasmă nepământească a înțelepciunii. Bucură-te, corabie călătoare spre limanul vieții veșnice. Bucură-te, pâine înțelegătoare gătită în cuptorul smereniei. Bucură-te, sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Părinții tăi voiau a se îndulci de strălucirea vieții tale curate până la apusul vieții lor și te-au strântorat cu legătura căsătoriei, dar tu, fugind de viețuirea cea lumească, ai cântat Domnului, Aliluia! Lângă un cinstit bătrân ai aflat odihnă sufletului tău și, luând jugul viețuirii călugărești, inimile tuturor ai odihnit, cu
cu lucrarea virtuților tale, de care noi, fiind străini, nu mai temărim pe tine așa. Bucură-te că haina sufletului ți-ai spălat în râul pocăinței. Bucură-te că-și cu privegherea neîncetată ai strălucit ca un luceafăr. Bucură-te că te-ai depărtat de toată cugetarea pământească. Bucură-te că rugăciunea ți-ai pecetluit cu suspinurile umilinței. Bucură-te că pe cel nevăzut l-ai văzut în oglinda inimii. Bucură-te că nu te-ai înspăimântat de mulțimea ispitelor vrăjmașilor. Bucură-te căci ca un cerb ai alergat la izvoarele faptelor bune. Bucură-te că nu ai aflat odihnă decât în rugăciunea neîncetată. Bucură-te că somnul ai lepădat în așteptarea stăpânului tuturor. Bucură-te că ai rămas neclintit pe piatra smeritei cugetări. Bucură-te că de icoana înțelepciunii dumnezeiești foarte te-ai minunat. Bucură-te căci cu blândețea ta ai îndulcit inimile cele necăjite. Bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Ca un cerb însetat de izvorul minunilor, ai alergat către biserica născătoare de Dumnezeu și te-ai îndulcit din destul, din picăturile rugăciunilor celei pline de har, strigând Domnului, Aliluia! Pentru dragostea lui Hristos, asemenea unui nebun te-ai făcut în ochii oamenilor, ascunzând cu iscusință toată fapta cea bună, însă îngerii cu evlavie te lăudau pe tine așa. Bucură-te, căci cu sărăcia cea desăvârșită te-ai logodit. Bucură-te că într-o rugăciune neîncetate ai slujit Maicii Domnului. Bucură-te căci pe calea sfințeniei ai mers cu sârguință. Bucură-te căci nu ai căzut în cursele slave deșarte. Bucură-te, pom mult roditor de darurile înțelepciunii. Bucură-te că prin sărutarea icoanei darul rugăciunii neîncetate ai luat. Bucură-te că pe Hristos ai pribegit ca să moștenești patria cerească. Bucură-te că într-o lipsă te bucurai de bogăția harului. Bucură-te că fapta bună ți-ai ascuns sub coiful nebuniei. Bucură-te că ai flămânzit pentru pâinea cerească. Bucură-te că ai însetat pentru izvorul vieții. Bucură-te că ridici durerile celor necăjiți. Bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Inima ta era ca un izvor bogat din care curgeau picăturile rugăciunii lui Iisus. Obrajii îți erau brăzdați de lacrimi, iar mintea ca un nor picura cântări de Aliluia. În curtea bisericii născătoare de Dumnezeu din Vlaherne îți petreceai nopțile neîncetate rugăciuni și tânguiri, foarte dorind a petrece viața cea veșnică în curțile Domnului și a auzi glasuri îngerești care acum te măresc pe tine așa. Bucură-te că ai urmat întru totul celui smerit. Bucură-te că cerul ți-a slujit ca acoperământ. Bucură-te că frigul nu te-a oprit de la alergarea credinței. Bucură-te că arșița te-a înflăcărat și mai mult spre dorirea celor cerești. Bucură-te căci ploaia darului dumnezeiesc peste tine a strălucit. Bucură-te că ai minunat cetele îngerești cu înfrânarea. Bucură-te că ai izgonit din inima ta orice dorire pământească. Bucură-te că te-ai întraripat cu dorul serafimilor. Bucură-te că valurile ispitelor te-au dus mai spre limanul cuvântului. Bucură-te că întru tine au înflorit crinii multor virtuți.
bucură-te că la înălțim dumnezeiești te-ai suit. Bucură-te că petreci într-o lumina cea neapusă cu îngerii. Bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Chemarea tainică a muntelui Athos a răpit mintea ta din pustiul lumii la nevoințele cele mai presus de minte, ce sunt încununate de cântări îngerești de Aliluia. În mijlocul fraților din muntele Athosului petreceai ca într-o pustie, nimic neabătând mintea ta de la rugăciunea neîncetată a lui Iisus, de a căle roade noi fiind lipsiți, îți aducem numai smerite laude ca acestea. Bucură-te că pe scara smereniei ai urcat grabnic, bucură-te că ai fost rânduit a cânta la slujbe, bucură-te că de umilința ta toți s-au minunat, bucură-te, inimă rănită cu săgeata dumnezeescului dor, bucură-te că-și din psalmi ți-ai împletit cuvinte de întărire, bucură-te că mare purrea luminată a privegherii, bucură-te munte prea înalt al înfrânării, bucură-te că-și cu dorul treimii te-ai înălțat spre cele nevăzute, bucură-te că prin smerenie aflată îndrăzneală înaintea Domnului, bucură-te că ai plinit toată măsura faptelor bune, bucură-te căci ca două râuri nesecate erau ochii tăi, bucură-te căci sufletul îți căldai în baia pocăinței, bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Deasupra Atonului te-ai suit, urmând întru totul porunca Maicii Domnului și într-o rugăciune stăruitoare ai așteptat revărsarea darului făgăduit, mărind pe ziditorul în cântări de Aliluia. Îngrozirile multor ispite căutau diavolii să te coboare de deasupra Atonului, dar tu, rămânând ca o stâncă neclintită în fața primejdilor, te-ai învrenicit de vederea celei fără de prihană și a fiului ei, îngerii punând pe capul tău cununi de cântări ca acestea. Bucură-te că ai biruit pe vrăjmașul omenirii, bucură-te, moștenitorul darului rugăciunii neîncetate, bucură-te că ai fost sfințit luminător al lumii, bucură-te că glasul Maicii Domnului a vădit sfințenia ta, bucură-te că ai odihnit în inima ta pe soarele dreptății, bucură-te, văzătorule al celor negrăite de glas omenesc, bucură-te că lumina dumnezeiască te-a umbrit, bucură-te că te-ai umplut de mireasmă cerească, bucură-te că din legăturile patimilor desăvârșite te-ai slobozit, bucură-te că ai trecut cu vederea orice gând pământesc, bucură-te căci cu râvna ai slujit poruncilor cerești, bucură-te, înger împodobit cu toată strălucirea virtuților, bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Lumina dumnezeiască te-a învăluit pe tine, cel ce ai biruit întunericul diavolilor cu lumina rugăciunii tale și ai plecat cetele îngerești a slăvi pentru tine pe ziditorul cu cântări de Aliluia. Ceea ce s-a învrednicit a primit bună vestire prin înger, primind în pântece pe cel neîncăput și îngerul de mare sfat ți-a vestit ție cuvioase primirea darului de a avea putere asupra duhurilor necurate. De ispitele acestora păzește pe cei ce te cinstesc pe tine așa. Bucură-te căci dar din înălțime te-a umbrit. Bucură-te
că ai luat întărire prin mijlocirea Maicii Stăpânului. Bucură-te că fulgerile demonilor n-au oprit fulgerul rugăciunii tale. Bucură-te că ai biruit desăvârșit pe cel robit veșnicei răutăți. Bucură-te că tulburarea demonilor într-un nimic o ai socotit. Bucură-te, porumbel vestitor al păcii dumnezești. Bucură-te căci cu aripile Duhului ai zburat la înălțimi cerești. Bucură-te că te-ai purtat deasupra valurilor patimilor. Bucură-te că adâncurile înțelepciunii dumnezești ai cercetat. Bucură-te că nu te-ai temut de amenințările vrăjmașilor nevăzuți. Bucură-te că ne luminezi tuturor cărarea mântuirii. Bucură-te cel aprins cu focul dragostei dumnezești. Bucură-te, Sfinte Cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Cu pâine cerească ai fost hrănit și te-ai îndulcit de lumina dumnezeiască și de glasuri îngerești, scriind în cartea inimii tale cu gând luminat de Duhul, ca și cu un condei cântarea de Aliluia. Taina de pe vârful muntelui descoperind-o unui bătrân, ai fost socotit, înșelat și toți te defăimau ca pe un rătăcit, dar tu te-ai întărit într-o smerenie cântând Domnului cu mulțumire. Bucură-te că după slavă ai luat crucea pătimirii. Bucură-te căci într-o nevoință nebuniei te bucurai. Bucură-te că ai ascuns roadele sporirii tale duhovnicești. Bucură-te că pribegeai pe căi necercetate de pas omenesc. Bucură-te că în singurătate îl aveai mânghietor doar pe Hristos. Bucură-te căci mânia demonilor nu ți-a stricat zidul blândeții. Bucură-te căci flămând și însetat străbăteai muntele Atosului. Bucură-te că Hristos te hrănea cu pâinea rugăciunii. Bucură-te că te adăpai din izvorul înțelepciunii dumnezeiești. Bucură-te căci toate săltările patimilor ai veștejit. Bucură-te, înger luminat de veselia înțelegerilor dumnezești. Bucură-te, căci pe cuvântul ai odihnit în cămara inimii tale. Bucură-te, Sfinte Cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Din iarbă și din frunze îți făceai câte o colibă mică, ca un cuib de pasăre călătoare, și mai apoi o părăseai dându-i foc și cu suflet luminat de focul iubirii dumnezeiești cântai, Aliluia, privind mai de aproape viața ta cea plină de roadele Duhului. Părinții nu te mai socoteau rătăcit, ci un om al lui Dumnezeu. Ostenindu-se, ați împletit cu nun de cântări din laude ca acestea. Bucură-te că mult luminat ai fost socotit de părinți. Bucură-te că nu te-ai biruit nici de cum de slava deșartă. Bucură-te că ți-ai înflorit ca un finic într-o răbdare. Bucură-te căci lui Hristos te-a adus jertfă curată pe rugul rugăciunii. Bucură-te cu Sfântul Antonie la înălțimea viețuirii îngerești. Bucură-te cu Sfântul Simeon Stâlpnicul într-o răbdare. Bucură-te asemenea Sfântului Ioan Colibașul într-o însingurare. Bucură-te că te-ai jertfit cu totul vieții de nevoință. Bucură-te că te-ai odihnit într-o glasul rugăciunii neîncetate. Bucură-te că în cer ți-ai agonisit cu o moară duhovnicească. Bucură-te
că ai adormit săltările patimilor cu rugăciunea. Bucură-te că ai stins văpaia poftelor cu dorirea dumnezeiască. Bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Cu mare dor, Sfântul Grigorie Sinaitul a voit a te cunoaște pe tine, cel ce sub acoperământul nebuniei îți ascundeai roadele virtuților și cântai Domnului neîncetat, Aliluia! Plecându-te dragostei de frați, ai povestit lămurit Sfântului Grigorie despre viața ta cea nematerialnică, iar acesta te-a îndemnat cu o sârdie să te statornicești într-o chilie și să ospătezi pe frați cu roadele înțelepciunii tale, ca să te laude apoi ei în taina inimii cu cântări ca acestea. Bucură-te că taine dumnezeiești ai descoperit celui încercat. Bucură-te că pe cărările dragostei de frați te-a îndrumat. Bucură-te că te-ai făcut luminător celor din întunericul patimilor. Bucură-te cartea ce ne-ai scrisă a înțelepciunii îngerești. Bucură-te că nu ai tăinuit mirul darurilor tale. Bucură-te că pentru dragostea cuvântului toate ai înfruntat. Bucură-te oglinda vederilor duhovnicești. Bucură-te înfrumusețarea minții cu razele rugăciunii. Bucură-te soare vestitor de taine dumnezeiești. Bucură-te cununa veseliei celei întru Domnul. Bucură-te, cel ce ai călcat toate poftele lumii. Bucură-te, cel ce numai cu dorirea lui Hristos te-ai hrănit. Bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Semnele rătăcirii și ale înșelării ai descoperit marelui Grigorie, încă și tainele vețuirii sub acoperământul luminat al Duhului, de care el, minunându-se, a cântat stăpânului pentru tine, Aliluia! Într-o smerită chilie te-a așezat și mormânt aproape ți-ai zidit, cu imnuri dumnezeiești de înmormântare, gătindu-te mai înainte de moarte. Noi, ce aflați în mormântul patimilor, cu glasuri de cântări ca acestea te înconjurăm pe tine, cel ce mari minuni ai făcut în popor, cu darul cuvântului. Bucură-te că pe ușa morții ai voit mai grabnic să ajungi la Hristos. Bucură-te că nu ai oprit izvorul înțelepciunii tale. Bucură-te că în văzduh ai zburat ca un înger pământesc. Bucură-te că pe cei îndrăciți ai slobozit. Bucură-te scăparea unui monah de primejdea morții. Bucură-te slobozirea celui robit de diavolul lăcomiei. Bucură-te iscusit povățuitor al lui în viața călugărească. Bucură-te că și pe împărați ai luminat cu darul prorociei tale. Bucură-te că lumină dumnezeiască strălucea în jurul tău. Bucură-te, înțelepțitorul cărturarului celui rătăcit. Bucură-te, mângâierea mirianului celui legat prin blestem preoțesc. Bucură-te că tuturor ai slujit cu adâncă iubire duhovnicească. Bucură-te, Sfinte cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. Cu adevărat, de multă mireazmă dumnezeiască s-a umplut mormântul tău după moarte, ca o pecetluire a sfințeniei tale neîndoite, înaintea căreia ne plecăm cântând, Aliluia! Cu darul lui Dumnezeu pe toți umbrind, te-ai făcut ușe de mântuire multor suflete, cu puterea cuvântului tău
dezlegând neputințele și descuind cămara multor inimi uitate în întunericul patimilor, ca să te mărească pe tine așa. Bucură-te, înțelepțirea arhiereului celui tăinuit, bucură-te, pocăința monahului celui căzut, bucură-te căci cu pâine cerească ai hrănit pe cei osteniți, bucură-te că băutură cerească ai dat celor însetați, bucură-te căci multe suflete ai adus la limanul umilinței, bucură-te portul mântuirii celor ce călătoresc pe marea vieții, bucură-te lumina înțelepciunii multor suflete necăjite, bucură-te căci ca o privighetoare ai străbătut văzduhul lumii, bucură-te că nu te-ai robit vreunei patii momenești, bucură-te că faci rugăciuni stăruitoare pentru cei căzuți, bucură-te căci cu înțelepciune îndreptezi cârma minții noastre, bucură-te tămăduirea celor ce zac în păcate cumplite, bucură-te, Sfinte Cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului. O, Sfinte Cuvioase Maxim, cel ce cu aripile smereniei lui Hristos ai zburat la înălțimea tainelor dumnezești și a ajuns într-o slava serafimilor, nu înceta a soli nouă dumnezeiască iertare și mare milă la judecată, ca să strigăm Domnului împreună cu tine, Aliluia! O, Sfinte Cuvioase Maxim, cel ce cu aripile smereniei lui Hristos ai zburat la înălțimea tainelor dumnezești și a ajuns într-o slava serafimilor, nu înceta a soli nouă dumnezeiască iertare și mare milă la judecată, ca să strigăm Domnului împreună cu tine, Aliluia! O, Sfinte Cuvioase Maxim, cel ce cu aripile smereniei lui Hristos ai zburat la înălțimea tainelor dumnezești și a ajuns într-o slava serafimilor, nu înceta a soli nouă dumnezeiască iertare și mare milă la judecată, ca să strigăm Domnului împreună cu tine, Aliluia! Din pruncie ți-ai purtat gândul pe cărările faptelor celor bune, mângâind pe cei săraci după putere cu adevărat, pe cei goi ai îmbrăcat și pe cei flămânzi ai hrănit, iar cel bogat în milostivire ți-a dat ție veșmânt luminat al sufletului și te-a hrănit cu pâinea rugăciunii, făcând bucurie îngerilor care te lăudau așa. Bucură-te, suflet curat, întru care a rodit sămânța cuvântului. Bucură-te, soare mult luminos al înțelepciunii dumnezeiești. Bucură-te, crin plin de mireasma smeritei cugetări. Bucură-te, acoperământul milostivirii celor lipsiți. Bucură-te, grădină plină de roadele virtuților, bucură-te, vas curățit în lacrimile pocăinței, bucură-te, râu pururea curgător al înțelepciunii, bucură-te, carte sfințită a tainelor adevărului, bucură-te, înger în trup îmbrăcat în veșmântul luminii, bucură-te, mireasmă nepământească a înțelepciunii, bucură-te, corabie călătoare spre limanul vieții veșnice, bucură-te, pâine înțelegătoare gătită în cuptorul smereniei, bucură-te, Sfinte Cuvioase Maxim, sălașul cel minunat al tainelor Duhului, ca rod al lacrimilor părinților tăi ai fost dat cuvioase, cel ce mai apoi cu lacrimile tale ți-ai agonisit mărgăritarele virtuților, iar noi, înfricoșându-ne de înălțimea viețuirii tale, neavând lacrimi de umilință,
aducem Domnului picăturile cântărilor de Aliluia. O, Sfinte Cuvioase Maxim, cu adevărat ai făcut icoană a strălucirilor treimii, pe Aton ca pe Tabor suindu-te pentru a lua dumnezeiescul dar. Cu adevărat, Maicii Domnului ai slujit cu toată credința într-o suspinurile inimii și ai luat prin sărutarea icoanei sale darul rugăciunii neîncetate. Cu flacăra acesteia mistuie și gândurile mele cele rele și într-o lumina pocăinței arată-mă, lucrător cu umilință al poruncilor Domnului. Cu ploaia lacrimilor tale ai făcut pământul inimii însutit roditor de gânduri dumnezești și cu lumina cuvintelor tale ai întărit corabia sufletelor celor încercate în marea vieții. Cu blândețe și înțelepciune ai îndreptat pe cei greșiți, iar acum cu secerea rugăciunii tale taie spinii patimilor din inima mea, făcându-mă să laș al gândurilor bune. Carte sfințită a monahilor te-a arătat, descoperind tainele viețuirii într-o lumina Duhului, celor ce însuplețiți de dragostea cuvântului, alergau pe calea întâlnirii cu Tatăl. Pe mine, cel ce rătăcesc pe căile multor păcate grele, cheamă-mă prin glasul rugăciunii către staulul pocăinței, unde blândul păstor așteaptă sosirea oii celei rătăcite. Cu înfrânare aspră te-ai încins și, petrecând multă vreme ca unul lepădat de lume, cu inima arzândă de focul dorului dumnezeesc, te rugai pentru pacea lumii și acum ne pomenește pe toți ca să aflăm limanul împăcării cu Dumnezeu într-o suspinurile pocăinței. Întărește Biserica lui Hristos pe temelia adevărului și cu focul rugăciunii tale arde toți spinii ereziilor ce au răsărit în lanul cuvântului. Întărește gândurile noastre pe stânca neclintită a smereniei ca să biruim pe vrăjmașii care în toată vremea ne necăjesc pe noi cu suflarea viforului ispitelor. Pe mine, cel ce cu nevrenicie voiesc a lăuda nevoințele tale cele mai presus de fire, cu acoperământul rugăciunii tale mă acoperă de toată mânia potrivnicilor și în vremea judecății lui Hristos să mă păzești pe mine de aruncarea în focul cel veșnic, ca să te cinstesc pe tine și să aduc veșnică închinare și slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în veci. Amin. Pentru rugăciunile Sfântului Cuvios Maxim, Capsocalibitul, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.